O copie a icoanei Făcătoare de Minuni a Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu din județul Iași a fost dăruită ieri Bisericii Buna Vestire a parohiei Sfântul Ilie Șcheia din Suceava. Icoana a fost întâmpinată de credincioși din parohie și municipiu, dar și din localități ieșene. Un sobor de preoți și diaconi a întâmpinat ieri icoana Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu în fața Bisericii Buna Vestire din Suceava. Momentul a fost urmat de acatistul icoanei Făcătoare de Minuni a Maicii Domnului. S-au alăturat în rugăciune credincioșilor și autoritățile locale. Nemăsurată este recunoștința a slujitorilor din această eparhie, a credincioșilor care astăzi vă primesc cu toată dragostea, pentru că este o zi deosebit de importantă pentru această comunitate, pentru satul Sfântul Ilie, pentru comuna Șcheia și pentru toți credincioșii suceveni care trec zilnic pe lângă Biserica de Piatră. O biserică care s-a zidit cu atâta trudă de către familia părintelui Mihoc, de către frații, de către toate rudele care au pus aici o sămânță ce înflorește atât de frumos. Dar sigur, aceste ziduri ar fi rămas poate mai reci dacă astăzi Maica Domnului n-ar fi dorit să ajungă aici. Icoana Maicii Domnului face parte din categoria icoanelor Maicii Domnului denumite Axionestin, puținele icoane în care Maica Domnului îl are pe prunc în mâna dreaptă. Delegația care a adus icoana Maicii Domnului a fost condusă de părintele arhimandrit Nicodim Gheorghiță, starețul mănăstirii Hadâmbu. Gândul meu a fost, aici va veni Maica Domnului. Tot dragul am dat-o pentru dumneavoastră, dragi bucumineni, care de astăzi înainte Măicuța Domnului vă așteaptă, repet, este pretutinien, dar aici și-a dorit locul Maica Domnului, are hramul Buna Vestire. A venit într-o zi mare, intrarea Maicii Domnului în biserică și-o găsiți aici, Măicuța Domnului va rămâne aici, la Suceava, în Dulcea Bucovina, unde toți credincioșii se vor perinda zi noapte, închinându-se la Sfânta Icoană, copia icoanei Făcătoare de Minuni. Rămâne Măicuța Domnului scut de apărare și o mare, mare binecuvântare pentru Dulcea noastră Bucovina. Încă o dată vă mulțumesc tuturor celor prezenți, să vă bucure Maica Domnului și să aibă milă de sufletul nostru. Cei care au făcut posibil pelerinajul au primit din partea Înalpreasfințitului Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, Ordinul Crucea Bucovinei. Totodată, starețul mănăstirii Hadâmbu i-a oferit părintelui paroh, Dumitru Mihoc, o cruce pectorală. Să dea Dumnezeu ca toți cei care veniți cu mare credință să vă închinați aceste icoane și icoane de Hadâmbu, să aveți parte de mila Maicii Preacurate. Nu am cuvinte de mulțumesc părintelui stareț pentru tot ajutorul și mai ales pentru odorul acesta sfânt și drag. Aducerea icoanei de la Hadâmbu, în Bucovina, a fost o dorință mai veche a credincioșilor și a clericilor. Am ajuns pe 1 octombrie anul acesta la sărbătoarea acoperământului Maicii Domnului la mănăstirea Hadâmbu. Când am ajuns dimineață, pe data de 1 octombrie, un grup de credincioși de la Târgu Neamț acolo, Părintele stareț, prima dată, a făcut așa cu degetul spre mine, am să vă dau o icoană. Mai bine de o lună de zile înainte, Părintele Dumitru și împreună cu o soră de-a noastră tot se sfătuiau să facă o icoană pentru Maica Domnului. Sora noastră, de la ea a pornit ideea, a spus să facem icoana Maicii Domnului neapărat, nu cumva să moră înainte de a se face icoana Maicii Domnului. Și atunci ne-am sfătuit noi, oare ce icoană să facem, cum să facem? Am luat legătura împreună, am fost la un argintar în Târgu Neamț, un om deosebit. Deci după o lună de zile, iată, ajungem la mănăstirea Hadâmbu. Și părintele stare spune, vă dau icoană. Icoana pe care noi o doream, în momentul în care noi am început poate să gândim despre această icoană, părintele stare, Maica Domnului, dar și lui în gând să facă o icoană. Și i-a mai dat ceva în gând. I-a dat în gând să dea această icoană aici. Maica Domnului a binevoit ca icoana ei să poposească puțin și la Târgu Neamț, să binecuvinteze și acolo și de la 1 octombrie până acum, icoana Maicii Domnului a fost la catedrala de la Târgu Neamț. Icoana Maicii Domnului a fost așezată permanent spre închinare în Biserica Buna Vestire Șcheia.